Salam, dragilor! Eu sunt Anda, de la Ebraica pe Litere. Până acum ne-am tot întâlnit pe Facebook și pe Instagram, dar iată că a venit momentul să inaugurăm această nouă căsuță pe YouTube. Mi-am făcut curaj să mă prezint și în acest format, pentru că sunt foarte multe lucruri despre care aș vrea să vă vorbesc, iar un video este pur și simplu mult mai potrivit pentru așa ceva, așa că iată-mă! Aici veți găsi o grămadă de informații despre cultura evreiască, despre tradițiile evreiești, însă prezentate într-o manieră personală, din perspectiva mea. Sper să vă transmit un pic din entuziasmul și pasiunea pe care o am pentru acest subiect. De altfel, aștept comentariile voastre și întrebările voastre în comentarii. Mi-aș dori foarte mult ca acesta să fie începutul unui dialog între noi. Pentru acest prim episod mi-am propus să vă vorbesc despre cursul de ebraică pe care îl predau. Dacă ești în Sibiu, te poți înscrie la unul dintre cele două cursuri pe care le propun sibienilor, ori cel de începători, unde studiem alfabetul ebraic, fie la cel de nivel mediu, unde continuăm învățarea limbii ebraice cu câteva elemente de gramatică și vocabular și ne familiarizăm cu limba ebraică vorbită. Așa cum spuneam, la cursul de începători vom lucra cu alfabetul ebraic. Vom studia fiecare literă în parte, iar la final vom învăța câte ceva despre formule de salut, vom învăța să numărăm, deci chestii de bază. Hai să vezi cum arată o lecție obișnuită. Începem cu o prezentare generală a literei, apoi studiem litera de tipar, cum o scriem, cum o recunoaștem într-un text tipărit, iar apoi litera de mână. După aceea studiem vocalizarea literei. Desigur, acum nu prea face sens ceea ce spun, dar te asigur că după prima lecție te vei lămuri despre ce e vorba. Cea mai importantă parte a lecției este practica. La sfârșitul fiecărei lecții vei găsi un tabel cu cuvinte noi, alcătuite din literele studiate până în acel moment. Acum se solidifică noile cunoștințe și se învață foarte bine litere. E practic cea mai bună metodă de a învăța și cuvinte noi și de a învăța foarte bine literele. Eu te susțin și te încurajez la fiecare pas, pentru că și eu am trecut prin asta acum mulți ani și îmi doresc să fiu profesoara pe care aș fi vrut să o fi avut acum 20 de ani, când am început să studiez limba ebraică. Pentru cursanții de nivel mediu am pregătit de asemenea un curs foarte simpatic. E adevărat că o să facem ceva mai multă gramatică, dar vă garantez că asta nu o să ne strice cheful. Împreună vom învăța să formăm tot felul de propoziții în limba ebraică, din ce în ce mai complexe, și mai ales vom învăța să le exprimăm cu voce tare, pentru că degeaba cunoaștem o limbă străină dacă nu putem să o vorbim. Asta mi se pare esențial. E mult mai simplu decât vă imaginați. Câteva detalii tehnice despre aceste cursuri. Fiecare dintre ele durează 3 luni, mai exact 12 săptămâni. Da? Începem în 18 noiembrie, de la ora 18. Vom lua apoi o mică pauză de o săptămână sau două în luna decembrie pentru sărbători, iar apoi vom relua cursul în ianuarie până la sfârșitul lui februarie. Fiecare dintre cursanți va primi la începutul cursului programul exact al lecțiilor și datele la care va avea loc. Taxa de participare, sunt convinsă că mulți dintre voi aveți această întrebare, deci taxa de participare este de 600 de lei pentru fiecare dintre cursuri. Aceasta se poate plăti fie lunar, în câte o rată de 200 de lei, ca să fie mai ușor, fie integral și atunci beneficiați de o reducere de 10%. Ca atare, taxa de participare pentru întreg cursul este de 540 de lei. Pentru cine are întrebări suplimentare, dacă nu am atins toate chestiunile importante, vă rog să comentați mai jos sau să-mi trimiteți un e-mail pe adresa ebraica.pe-litere@gmail.com. Am menționat-o și în partea de jos a ecranului.
Există de asemenea varianta online a acestui curs, și a celui de începător și a celui pentru nivelul mediu, însă este individual, este one-on-one. Pentru detalii suplimentare, de asemenea, o să vă rog să mă contactați separat ca să discutăm detalii. Cam atât pentru astăzi. E multă informație, cred, dar vă aștept săptămâna viitoare cu un nou clip, Ebraica pe litere. Am avut mari emoții, cred că s-a văzut și asta. M-aș bucura foarte mult să-mi spuneți ce subiecte v-ar interesa, ce ați vrea să mai discutăm. Așa că vă invit să comentați sau să-mi trimiteți un e-mail și să urmăriți clipurile viitoare. Pe curând!